Într-o dimineață senină de primăvară, orașul părea să vibreze de viață. Străzile erau pline de oameni grăbiți, fiecare cu propriile gânduri și visuri. Mariana, o tânără cu o personalitate vibrantă și un zâmbet molipsitor, se îndrepta spre un magazin de haine din centrul orașului, sperând să-și găsească o rochie care să-i pună în valoare frumusețea interioară. Acea zi părea promițătoare, iar gândul la noi achiziții îi aducea un sentiment de anticipare. Când a intrat în magazin, aroma îmbrăcămintei noi și muzica plăcută din fundal îi ofereau o stare de bine. Mariana s-a simțit inspirată să exploreze diversele articole expuse pe umerașe, imaginându-și cum ar putea să se simtă purtându-le. Cu fiecare pas, entuziasmul ei creștea, dar pe măsură ce căuta prin haine, o angajată a magazinului s-a apropiat de ea. La început, Mariana a crezut că va primi ajutorul dorit, însă cuvintele care au urmat au fost ca un duș rece. "Îmi pare rău, dar nu cred că te încadrezi în aceste piese," a spus femeia cu un ton rece și lipsit de empatie. Această remarcă brutală a lovit-o pe Mariana ca un trăsnet. Inima i s-a strâns, iar rușinea a invadat-o instantaneu. Întreaga atmosferă veselă din jurul ei s-a transformat într-o ceață densă de nesiguranță și durere emoțională. Privirile curioase ale altor clienți au amplificat umilința pe care o simțea, iar sentimentul de neacceptare i-a umbrit ziua. După ce a părăsit magazinul cu ochii înlăcrimați și inima grea, Mariana s-a văzut nevoită să se confrunte cu realitatea dureroasă a prejudecăților societale. Acea întâlnire aparent banală a fost o întorsătură neașteptată în viața ei, marcând începutul unei călătorii interioare complexe. Deși se simțea copleșită de tristețe și insecuritate, adânc în interiorul ei exista o flacără care nu dorea să se stingă. După acel incident umilitor din magazin, Mariana s-a simțit copleșită de o tristețe profundă. Zilele următoare au fost marcate de o stare de apatie. Îi părea că fiecare activitate obișnuită era acum un efort imens. Își retrăgea treptat dorințele și pasiunile, pierzându-se în gânduri negative despre sine. Oare chiar așa era? Oare valoarea ei depindea de percepțiile altora? Aceste întrebări o frământau constant, amplificând sentimentul de izolare și stigmatizare. Însă, în mijlocul acestei furtuni emoționale, Mariana a început să caute răspunsuri. A descoperit comunități online unde alte femei își împărtășeau poveștile de luptă împotriva prejudecăților sociale. Aceste povești, pline de vulnerabilitate și curaj, au avut un impact profund asupra ei. A realizat că nu era singură în această bătălie și că multe femei se confruntau cu aceleași temeri și nesiguranțe. Această rețea de sprijin a devenit un refugiu pentru Mariana, oferindu-i nu doar inspirație, ci și instrumente pentru a-și redefini experiența. Cu fiecare interacțiune, Mariana a început să-și schimbe perspectiva. A decis să caute ajutor profesional și a început să consulte terapeuți specializați care i-au arătat importanța iubirii de sine. A învățat să își accepte imperfecțiunile și să le transforme în puncte forte. În acest proces a descoperit puterea autocunoașterii și a împuternicirii personale. A început să participe la sesiuni de terapie, unde a învățat tehnici de gestionare a stresului și exerciții menite să îi îmbunătățească stima de sine. Pe măsură ce se îndrepta spre o stare mai bună, Mariana a început să facă pași concreți pentru a avea grijă de ea însăși. A integrat activități fizice în rutina zilnică, cum ar fi yoga și plimbările lungi prin natură, care îi ofereau atât beneficii fizice cât și mentale. De asemenea, s-a dedicat activităților creative, găsind alinare în pictură și scris, care i-au permis să își exprime emoțiile într-un mod constructiv. A simțit cum fiecare mic progres o ajută să se reconstruiască. Cu timpul, a devenit mai încrezătoare și mai puternică decât fusese vreodată. Dorea să împărtășească această transformare cu altele care se aflau în situații similare. Astfel, Mariana a început să organizeze întâlniri în comunitățile de sprijin, unde împărtășea povestea ei și îi încuraja pe ceilalți să își accepte imperfecțiunile. Această activitate nu doar că o ajuta pe ea să rămână ancorată în procesul ei de vindecare, dar oferea și altora un spațiu sigur pentru a discuta despre dificultățile lor.
Călătoria Marianei a fost una plină de obstacole, dar fiecare provocare a fost o oportunitate de creștere personală. Privind înapoi la drumul parcurs, ea a realizat că adevărata putere provine din acceptarea sinelui și din sprijinul comunității. Această experiență nu doar că i-a schimbat viața, dar i-a oferit un scop, acela de a fi o voce activă în lupta împotriva prejudecăților sociale. Mariana știa acum că fiecare zi este o nouă oportunitate de a celebra cine este cu adevărat. Prin iubirea de sine și solidaritatea cu ceilalți, reușise să transforme o experiență dureroasă într-o poveste de inspirație și putere. Astfel, ea continuă să inspire femeile din jurul ei să își asume identitatea lor autentică și să îmbrățișeze frumusețea diversității umane. Mariana a devenit un simbol al speranței și al schimbării în comunitatea sa. Povestea ei a inspirat multe femei să își recunoască propriile bătălii și să nu se lase doborâte de prejudecățile societății. Fiecare întâlnire organizată de ea era plină de emoție, unde fiecare participantă își împărtășea povestea, iar lacrimile de tristețe se transformau în zâmbete de solidaritate. Pe măsură ce Mariana își continua misiunea de a sprijine alte femei, a realizat că puterea nu vine doar din propriile experiențe, ci și din dorința de a crea un spațiu sigur pentru ceilalți. A început să colaboreze cu organizații care promovau diversitatea și acceptarea, participând la evenimente unde se discută despre stigmatizarea corporală și despre cum putem schimba percepțiile greșite. Într-o zi, la un astfel de eveniment, Mariana s-a întâlnit cu o tânără care i-a spus că povestea ei a fost catalizatorul necesar pentru ca aceasta să își accepte propriul corp. Această întâlnire a fost un moment definitoriu pentru Mariana. A realizat că impactul acțiunilor sale depășea limitele pe care le-a imaginat vreodată. Emoția de a ajuta pe cineva să își regăsească încrederea era incomensurabilă. Cu fiecare pas pe care îl făcea în această direcție, Mariana își întărea convingerea că schimbarea este posibilă. Astfel, nu doar că s-a redescoperit pe sine, dar a reușit să creeze o mișcare de susținere care depășea granițele orașului ei. Femeile începeau să colaboreze pentru organizarea unor evenimente dedicate acceptării diversității și celebrării frumuseții fiecărei persoane. Într-un final, Mariana a ajuns să publice o carte în care și-a povestit călătoria, oferind nu doar exemple din viața sa, ci și instrumente practice pentru cele care se confruntau cu provocări similare. Cartea ei a devenit un ghid valoros pentru multe femei aflate în căutarea acceptării de sine și a încrederii. Astfel, Mariana a transformat durerea într-o forță motivațională, demonstrând că fiecare obstacol poate fi o oportunitate de creștere. Viața ei s-a transformat dintr-o poveste de suferință într-una de inspirație continuă. În loc să fie definită de prejudecățile altora, ea a ales să fie arhitecta propriei vieți. Această evoluție nu doar că i-a adus fericire personală, dar a creat un val de schimbare pozitivă în jurul ei. Mariana știa acum că iubirea de sine și solidaritatea sunt cele mai puternice arme împotriva prejudecăților. Cu inima plină de recunoștință și determinare, ea continua să lupte pentru o lume mai bună, mai deschisă și mai acceptantă pentru toți. Într-o dimineață senină de primăvară, orașul părea să vibreze de viață. Străzile erau pline de oameni grăbiți, fiecare cu propriile gânduri și visuri. Mariana, o tânără cu o personalitate vibrantă și un zâmbet molipsitor, se îndrepta spre un magazin de haine din centrul orașului, sperând să-și găsească o rochie care să-i pună în valoare frumusețea interioară. Acea zi părea promițătoare, iar gândul la noi achiziții îi aducea un sentiment de anticipare. Când a intrat în magazin, aroma îmbrăcămintei noi și muzica plăcută din fundal îi ofereau o stare de bine. Mariana s-a simțit inspirată să exploreze diversele articole expuse pe umerașe, imaginându-și cum ar putea să se simtă purtându-le. Cu fiecare pas, entuziasmul ei creștea, dar pe măsură ce căuta prin haine, o angajată a magazinului s-a apropiat de ea. La început, Mariana a crezut că va primi ajutorul dorit, însă cuvintele care au urmat au fost ca un duș rece. "Îmi pare rău, dar nu cred că te încadrezi în aceste piese," a spus femeia cu un ton rece și lipsit de empatie. Această
Remarcă brutală a lovit-o pe Mariana ca un trăsnet. Inima i s-a strâns, iar rușinea a invadat-o instantaneu. Întreaga atmosferă veselă din jurul ei s-a transformat într-o ceață densă de nesiguranță și durere emoțională. Privirile curioase ale altor clienți au amplificat umilința pe care o simțea, iar sentimentul de neacceptare i-a umbrit ziua. După ce a părăsit magazinul cu ochii înlăcrimați și inima grea, Mariana s-a văzut nevoită să se confrunte cu realitatea dureroasă a prejudecăților societale. Acea întâlnire aparent banală a fost o întorsătură neașteptată în viața ei, marcând începutul unei călătorii interioare complexe. Deși se simțea copleșită de tristețe și insecuritate, adânc în interiorul ei exista o flacără care nu dorea să se stingă. Zilele următoare au fost marcate de o stare de apatie. Îi părea că fiecare activitate obișnuită era acum un efort imens. Își retrăgea treptat dorințele și pasiunile, pierzându-se în gânduri negative despre sine. Oare chiar așa era? Oare valoarea ei depindea de percepțiile altora? Aceste întrebări o frământau constant, amplificând sentimentul de izolare și stigmatizare. Însă, în mijlocul acestei furtuni emoționale, Mariana a început să caute răspunsuri. A descoperit comunități online unde alte femei își împărtășeau poveștile de luptă împotriva prejudecăților sociale. Aceste povești, pline de vulnerabilitate și curaj, au avut un impact profund asupra ei. A realizat că nu era singură în această bătălie și că multe femei se confruntau cu aceleași temeri și nesiguranțe. Această rețea de sprijin a devenit un refugiu pentru Mariana, oferindu-i nu doar inspirație, ci și instrumente pentru a-și redefini experiența. Cu fiecare interacțiune, Mariana a început să-și schimbe perspectiva. A decis să caute ajutor profesional și a început să consulte terapeuți specializați care i-au arătat importanța iubirii de sine. A învățat să își accepte imperfecțiunile și să le transforme în puncte forte. În acest proces, a descoperit puterea autocunoașterii și a împuternicirii personale. A început să participe la sesiuni de terapie, unde a învățat tehnici de gestionare a stresului și exerciții menite să îi îmbunătățească stima de sine. Pe măsură ce se îndrepta spre o stare mai bună, Mariana a început să facă pași concreți pentru a avea grijă de ea însăși. A integrat activități fizice în rutina zilnică, cum ar fi yoga și plimbările lungi prin natură, care îi ofereau atât beneficii fizice cât și mentale. De asemenea, s-a dedicat activităților creative, găsind alinare în pictură și scris, care i-au permis să își exprime emoțiile într-un mod constructiv. A simțit cum fiecare mic progres o ajută să se reconstruiască. Cu timpul, a devenit mai încrezătoare și mai puternică decât fusese vreodată. Dorea să împărtășească această transformare cu altele care se aflau în situații similare. Astfel, Mariana a început să organizeze întâlniri în comunitățile de sprijin, unde împărtășea povestea ei și îi încuraja pe ceilalți să își accepte imperfecțiunile. Această activitate nu doar că o ajuta pe ea să rămână ancorată în procesul ei de vindecare, dar oferea și altora un spațiu sigur pentru a discuta despre dificultățile lor. Călătoria Marianei a fost una plină de obstacole, dar fiecare provocare a fost o oportunitate de creștere personală. Privind înapoi la drumul parcurs, ea a realizat că adevărata putere provine din acceptarea sinelui și din sprijinul comunității. Această experiență nu doar că i-a schimbat viața, dar i-a oferit un scop, acela de a fi o voce activă în lupta împotriva prejudecăților sociale. Mariana știa acum că fiecare zi este o nouă oportunitate de a celebra cine este cu adevărat. Prin iubirea de sine și solidaritatea cu ceilalți, reușise să transforme o experiență dureroasă într-o poveste de inspirație și putere. Astfel, ea continua să inspire femeile din jurul ei să își asume identitatea lor autentică și să îmbrățișeze frumusețea diversității umane. Mariana a devenit un simbol al speranței și al schimbării în comunitatea sa. Povestea ei a inspirat multe femei să își recunoască propriile bătălii și să nu se lase doborâte de prejudecățile societății. Fiecare întâlnire organizată de ea era plină de emoție, unde fiecare participantă își împărtășea povestea, iar lacrimile de tristețe se transformau în zâmbete de solidaritate.
Pe măsură ce Mariana își continua misiunea de a sprijini alte femei, ea s-a implicat tot mai mult în organizații locale care promovau acceptarea diversității corporale. A participat la conferințe unde experți din domeniul psihologiei discutau despre impactul prejudecăților asupra sănătății mentale ale femeilor. Aceste evenimente i-au oferit ocazia nu doar să asculte povești inspiratoare ale altor femei, dar și să împartă din experiența sa personalizată. Într-o zi memorabilă la o astfel de conferință, Mariana s-a întâlnit cu fosta sa colegă din liceu, Elena. Aceasta părea transformat complet. Nu mai era fața timidă care evita reflecția unui oglindi, ci devenise o fervent susținătoare al diversității corporale și al acceptării propriei identități. Elena îi povesti Marianei despre cum lectura unor articole scrise despre acceptarea sinelui i-au schimbat viața radical. Această întâlnire i-a întrecut tuturor așteptările lui Mariana. Discuțiile lor au devenit surse profunde de inspirație, reciprocitate între cele două femei care aveau atât multe puncte comune, dar și perspective diferite asupra vieții. De asemenea, Mariana s-a alăturat unui grup local numit Femei Împreună, unde împreună organizau workshop-uri dedicate dezvoltării personale și autoacceptării prin art-terapie și scriere creativă. Fiecare sesiune era plină de momente catartice. Unele participante plângeau deschizându-se față grupului despre fricile lor cele mai adânci legate nu numai aspectului fizic, ci și temerilor legate de carieră sau relații interumane. Acest spațiu sigur le oferea ocazia să dezbată subiecte tabu, precum hărțuirea sexuală sau abuzurile SU. Acest spațiu sigur le oferea ocazia să dezbată subiecte tabu, precum hărțuirea sexuală sau abuzurile SU, ferite, iar fiecare poveste împărtășită era un pas spre vindecare. Mariana și celelalte participante au realizat că prin conectarea și împărtășirea experiențelor lor se puteau elibera de povara stigmatizării și își puteau reconstrui încrederea în sine. Astfel, călătoria Marianei a devenit nu doar o luptă personală, ci o mișcare colectivă de schimbare, în care fiecare femeie își găsea vocea și puterea de a depăși obstacolele impuse de societate. Împreună, au transformat durerea în empatie, rușinea în mândrie și frica în curaj. Mariana a înțeles că prin fiecare pas pe care îl făceau împreună, construiau nu doar o comunitate mai puternică, ci și un viitor mai luminos pentru toate femeile. Această evoluție continuă să inspire și să aducă speranță, demonstrând că adevărata frumusețe radiază din acceptarea de sine și solidaritatea față de ceilalți.